trecut, dar nu știu, drept înapoi? Nu. Te milică milimetri. Nu caut, probabil vreți să fac o emisiune. Bine? Da? Avem un călător aici care se pare că vrea să facă o emisiune. Nu vă rog o listă cu prețurile noastre. Nu. Nu aveți? Trebuie să lucrați acum la noile. Noile ce? Lise de plăți. Nu sunteți obligați să cumpărați. Sincer. Dar lucrurile nu merg așa. Eu dacă vreau să cumpăr ceva, trebuie să văd exact cât costă, să fie scris undeva și la asta să... Domnule dragă, dar înțelegeți-mă și până că am primit și amendă pe chestia asta cu de preț. Eu dacă iau o cafea și aș vrea un bon fiscal... Păi n-am cum să vă dau. Am avut casă de marcal, dar a scos după frame și mai le-a băgat. Cine l-a scos? Firma respectivă. Dumneavoastră am înțeles că sunteți de la o firmă de catering, nu? Care are contract cu CFR-ul. Da. Nu vă spuneați că vă faceți ce puțin. Nu, da. Vă faceți și numai două cafele. Deci, v-am spus firma la care lucrați. Catering... Tren Express. Catering Tren Express. Deci v-am spus, dar nu vă obligă nimeni. Deci nu avem cum să emitem bonuri fiscale. Domnul, prea multe întrebări. Eu v-am spus corect. Deci dacă toate trenurile mi-ar face așa... Aveți autorizație să verificați tren? Sigur. Momentan am organe de supracontrol. Vă rog să vă adresați dumnealor. Am înțeles. Deci altceva mai doriți? Dar nu trebuie să vă enervați. Ăsta este timbrul meu vocal. Aici este vagon, bar. Se poate fuma în vagonul bar? Nu știu. Nu știți? Nu știu. Eu verific doar călătorii de bilete. Nu verific ce face călătorul în wc sau ce face barmanul în barul. Deci el poate să facă ce vrea aici. Nu știu, e problema mea. Nu e problema noastră.